Bună ziua, frați călărășeni! A doua zi după scripturi. Ieri vă arătam... Dragi călărășeni, avem deja câștigătorii alegerilor locale de Consiliul Județean. Dar ce caută sacii încă într-un camion? Ce caută încă sacii pe domeniul public? Ce caută sacii în loc să fie distribuiți acolo unde ar trebui? Să fie așa, la văzul lumii. Am și o întrebare, mă întreb și eu. Oare... Mă întreb și eu cum ieri am făcut acest video și azi nu mai e nimic. Nu mai este nici biroul de lângă camion, nu mai este nici camionul cu prerata ruptă, nu mai este nici lemnul, nu mai e nimic. Ca prin magie s-a întâmplat minunea să dispară camionul cu saci. Față de acest lucru doresc să informez că am depus contestație și sesizare la Biroul Electoral Central. Voi depune și plângere la parchetul de pe lângă Tribunalul Călăraș. Și față de acest lucru, vă invit pe voi toți călărășenii să distribuiți cât mai mult acest video ca să vedeți că da, se poate în zilele noastre magie să dispară camionul cu sacii cu voturi. Și nu uitați toți acei saci negri în care au fost puși membrii familiei în pandemie. Morții noștri din sacii negri și de asemenea nu uitați faptul că ceea ce este scris rămâne scris.